Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă, cu toții ne bucurăm de roșii. Roșiile noastre se coc, sunt frumoase, sănătoase și noi ne bucurăm foarte mult pentru că gustul roșiilor din grădinile noastre nu se compară cu nicio roșie cumpărată din comerț. Acest lucru îl știm cu toții și de aceea ne bucurăm foarte mult că am reușit și anul acesta să obținem recolte de roșii, chiar dacă acestea sunt primele și urmează să mai recoltăm multe roșii și sper că și la dumneavoastră totul este bine. Însă în această perioadă am primit câteva fotografii din partea dumneavoastră în care îmi arătați că roșiile nu se coc uniform și în partea de sus a fructului rămân pete galbene sau verzi. Acea parte este tare și nu are niciun gust. Și m-ați întrebat ce este de făcut și care sunt cauzele apariției acestei probleme. Așadar, astăzi vom vorbi despre această problemă, de ce roșiile nu se coc uniform și rămân cu pete galbene sau verzi în partea de sus a fructului. Care sunt cauzele și cum putem să remediem situația sau ce trebuie să facem în așa fel încât roșiile noastre să nu ajungă în această situație. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant, iar noi începem. Prima cauză a apariției acestei probleme este lipsa luminii. Roșiile sunt acele culturi care iubesc lumina. Roșiile trebuie plantate acolo unde ele vor avea nevoie cel puțin 12 ore pe zi și dacă roșiile sunt plantate undeva la umbră, acest lucru nu numai că va cauza apariția multor probleme, adică roșiile se vor alungi, înflorirea și apariția fructelor va întârzia, coacerea roșiilor va întârzia, dar de asemenea acest lucru poate provoca apariția acestei probleme atunci când roșiile nu se coc uniform și oricât de mult le-am lăsat pe plante, ele nu se vor coace cum trebuie și vor rămâne cu această colorație, cu acest galben sau verde pe partea de sus a fructului, care va rămâne tare, adică ea nu se va coace, roșia nu se va coace în acea porțiune. Aceasta este prima cauză, dacă roșiile sunt plantate la umbră. A doua cauză este atunci când roșiile nu au fost plantate cu respectarea acelei distanțe dintre plante. Despre acest lucru am vorbit de sute de ori probabil și am spus că acest lucru este extrem de important, pentru că atunci când nu respectăm distanța la plantare între roșii, atunci acest lucru poate provoca apariția bolilor, pentru că acolo se menține umiditatea, iar acolo unde este umiditate apar și bolile. 2. Roșiile vor concura pentru lumină, pentru nutrienți, apă, aer. Și în cazul acesta, roșiile pur și simplu vor supraviețui și nu vor trăi fericite. Și iată că încă un lucru negativ, încă o problemă care poate apărea din această cauză, că roșiile au fost plantate prea des, este apariția acestor pete necoapte, adică roșiile vor rămâne la umbră, la acea umbră creată de alte roșii și pur și simplu nu se vor coace uniform. Așadar, iată, am văzut că lipsa luminii provocată de anumite acțiuni de ale noastre pot duce la apariția problemei despre care vorbim astăzi. Al doilea motiv posibil este degenerarea soiului. Ce înseamnă degenerarea soiului? Asta înseamnă că avem semințe vechi, de soiuri vechi, de exemplu de zeci de ani, care s-au transmis din generație în generație și noi tot colectăm semințe de la plantele noastre, le semănăm, producem răsaduri și plantăm roșiile. Anumite soiuri, nu spun că toate soiurile se comportă așa, ci anumite soiuri sunt predispuse la degenerare. Adică după trecerea timpului, de exemplu au trecut 10 ani, 15 ani, se pot schimba forma fructelor, adică fructele pot fi mai mici, fructele pot să nu mai aibă același gust, poate nu mai sunt la fel de dulci și, de asemenea, iată, poate apărea această problemă, coacerea neuniformă a fructelor. De asemenea, o altă problemă care poate fi este atunci când sunt fluctuații de temperatură și de umiditate. Fluctuațiile de temperatură știm ce înseamnă atunci când ziua este foarte cald, iar noaptea poate fi foarte rece. De asemenea, iată încă un motiv, o cauză apariției acestei probleme. Despre umiditate, atunci când udăm în exces. De exemplu,
mulți grădinari consideră că roșiile trebuie udate rar și cu cantități mari de apă. Aceasta este una dintre cele mai mari greșeli pe care le putem face atunci când cultivăm roșii. Roșiile suferă de secetă, pe urmă le udăm foarte abundent, cu câte 10 litri de apă per plantă. Roșiile au foarte multă apă și ele au un stres. Acest stres, mi-a mai scris cineva că eu n-am știut că castraveții sau roșiile pot avea stres. Da, plantele pot avea stres și acest stres este provocat de orice schimbare climatică, orice schimbare care vine din exterior. De exemplu, planta suferă de secetă, pe urmă o dăm în exces. Dacă ziua este foarte cald, noaptea este foarte rece. Sau vine o perioadă foarte rece atunci când ar trebui să fie cald. Toți acești factori provoacă stres la plante, pentru că planta trebuie să se adapteze și această perioadă de adaptare, când planta încearcă să supraviețuiască, acesta este un stres. Și iată, atunci când udăm în exces, pe urmă iar lăsăm roșiile noastre să se usuce, să sufere de sete, acesta este încă un stres. Și acest lucru, de asemenea, poate duce la apariția acestei probleme. Pe lângă faptul că din cauza fluctuațiilor de umiditate din sol poate apărea problema necoacerii uniforme decât coacerii neuniforme a roșilor, să nu uităm că și astfel de acțiuni din partea noastră pot duce și la crăparea fructelor. Să nu uităm că roșiile iarăși rămân în mod safe, adică în acel mod în care ele fac economie pentru că nu au destulă umiditate în sol și pe urmă venim și le udăm cu foarte multă cantitate de apă, fructele încep să crească foarte repede și chiar și a doua zi putem observa că fructele au crăpat. Același lucru se poate întâmpla și din cauza ploilor abundente. Aici nu este vina noastră, dacă plouă abundent și cantitățile de apă sunt foarte mari, de asemenea se poate întâmpla acest lucru. Iată, dragi prieteni, și astfel de probleme pot cauza coacerea neuniformă a roșiilor noastre. O altă cauză este legată de sol. Dacă solul este sărac sau dacă există anumite dezechilibre. Ce înseamnă aceste dezechilibre din sol? Adică acele dezechilibre legate de nutrienți, de micro și macroelemente. Atunci când în sol există foarte mult azot, am mai vorbit despre acest lucru, dacă vă aduceți aminte, planta consumă azot. Planta va consuma atât azot cât va găsi în sol. Mai ales dacă acesta este în exces, planta va consuma foarte mult azot. Iar în perioada în care roșiile se dezvoltă, fructele când se dezvoltă și se coc, plantele au nevoie de potasiu. Și în acea perioadă planta nu va consuma cantitatea necesară de potasiu și iată, acest lucru va provoca apariția coacerii neuniforme a roșiilor, pentru că potasiul răspunde de multe funcții, de multe procese care decurg, care se întâmplă în interiorul plantei și inclusiv potasiul ajută roșiile să se coacă, să fie cât mai dulci și să fie cât mai rezistente la stres provocat de diversi factori externi. De aceea am spus de foarte multe ori, atunci când plantăm roșiile noastre, ele se află în perioadă vegetativă, adică până la înflorire și până la formarea primelor fructe, putem să le fertilizăm cu macerate din iarbă, din diverse plante, din bălegar sau din găinaț. Aceasta este o sursă de azot foarte bună sau, de exemplu, putem să folosim și bălegar descompus atunci când pregătim terenul. Însă, începând cu a doua jumătate a sezonului, atunci când roșiile deja se formează, cresc și se coc, folosim mai mult îngrășăminte pe bază de potasiu. Și am spus și atunci că cel mai bun îngrășământ natural pe bază de potasiu este cenușa din lemn. Cenușa din lemn este foarte bună și cea mai ușoară rețetă este un pahar de cenușă. Dizolvăm în 10 litri de apă clocotită, lăsăm să se infuzeze timp de 24-48 de ore și pe urmă putem uda roșiile noastre udate în prealabil cu această soluție pe care o obținem și se folosește câte 1 litru per plantă la rădăcină. Dacă aveți nevoie de cantități mai mari, puteți să faceți calculele
dumneavoastră, este foarte ușor, luați un butoi, lăsați-l la soare, mai ales în această perioadă este foarte cald, apa se încălzește dacă lăsați la soare acel butoi și acolo puneți cenușă și așa o țineți la infuzat în acea apă. Iată, dragi prieteni, ați văzut că și excesele nu fac bine plantelor noastre și de asemenea, dacă folosim calciu în exces, acesta de asemenea poate duce la un consum scăzut al potasiului de către plantă. De aceea trebuie să fim foarte calculați. Dacă cumpărați anumite îngrășăminte, atunci citiți pe ambalaj strict acele instrucțiuni care sunt trecute pe ambalaj și nu le folosiți în exces, pentru că acest lucru poate duce la scăderea recoltei, la pierderea recoltei sau scăderea calității roșiilor noastre, mai ales cei care se ocupă de legumicultură și vând roșiile pe urmă, probabil că au observat că astfel de roșii nu se vând atât de bine și, per total, ei vor fi în pierdere. O altă cauză care poate duce la coacerea neuniformă a roșiilor poate fi lumina excesivă. Am văzut că lumina insuficientă poate duce la această problemă, dar de asemenea și lumina excesivă. Atunci când nu folosim plasă de umbrire, atunci când soarele este foarte puternic, roșiile pot primi arsuri solare, am mai vorbit despre acest lucru, ținem minte cum arată arsurile solare și nu le mai confundăm cu alte probleme, dar de asemenea, dacă totuși roșiile poate au fost puțin protejate de frunze, dar cumva lumina a pătruns atunci când soarele a fost foarte puternic, am mai vorbit că roșiile noastre nu se pot ascunde la umbră, pentru că noi trebuie să le asigurăm toate condițiile, acolo unde a pătruns lumină puternică solară, pur și simplu, în momentul coacerii, roșiile s-au copt, însă acea parte care a fost cea mai luminată de soare, ea nu s-a copt uniform, pentru că acolo pur și simplu nu s-a format acel pigment roșu care trebuia să se formeze în momentul coacerii. Și oricât am așteptat noi, oricât am lăsat cele roșii pe plante, ele nu se vor coace în acea zonă. De aceea, dragi prieteni, concluzia, ce avem de făcut ca roșiile noastre să nu se afle în astfel de situații? 1 la mână, pregătim corect terenul. Nu permitem solului să aibă astfel de dezechilibre, ca solul nostru să nu fie sărac. Nu uităm mulcire. Mulcirea ajută foarte mult solul din mai multe puncte de vedere. Mulcirea reglează umiditatea în sol. Mulcirea îl menține în permanență umed și plantele nu mai suferă de aceste fluctuații de umiditate. Mulcirea de asemenea acoperă și protejează roșiile, adică anume rădăcinile roșilor împotriva supraîncălzirii, pentru că nici solul nu se supraîncălzește și rădăcinile se simt mult mai bine, mult mai confortabil din acest punct de vedere. De asemenea, atunci când fertilizăm roșiile noastre, să nu facem excese de nimic, chiar dacă noi credem că bălegarul, că maceratele sunt niște produse minunate, ele sunt absolut minunate folosite corect. Când nu le folosim corect, roșiile pot avea aceste dezechilibre și pe urmă ne minunăm de ce avem carență de calciu, de ce avem carență de potasiu, de ce roșiile nu se coc uniform, de ce apar aceste putregai apical și așa mai departe. Iată ce se poate întâmpla atunci când folosim incorect îngrășăminte, chiar dacă acestea sunt naturale. Despre folosirea îngrășămintelor, despre fertilizarea roșiilor de la plantare până la recoltare am un video care a apărut acum câteva zile. Dacă nu ați reușit să îl vedeți, vă recomand cu drag să vă uitați mai târziu, pentru că vă las linkul în descriere sub acestui video și îl veți găsi acolo. Pur și simplu apăsați pe link și vă uitați la acel video și puteți să știți ce putem să facem ca roșiile noastre să fie fertilizate corect. De asemenea, plasă de umbrire, așa cum am spus de asemenea de foarte multe ori, mai ales în ultima perioadă. La noi este foarte cald, acum s-a mai răcorit puțin și se așteaptă ploie în următoarele zile, dar zilele trecute a fost extrem de cald și dacă nu aveam plasă de umbrire, cred că și roșiile mele se supărau foarte mult pe mine. Așa că plasa de umbrire este un lucru absolut necesar în această perioadă.
trebuie să avem un regim corect de udare, iarăși revenim la acest subiect și vom reveni de atâtea ori, de câte ori trebuie, pentru că dacă vom avea un regim corect de udare, atunci și roșiile noastre vor fi fericite. Nu vor avea nici carență de calciu, nu vor avea nici arsuri solare, dar nici nu vor fi coapte neuniform, pentru că iată la ce poate duce de asemenea această udare incorrectă. Dacă aveți sere și solarii, aerisirea este foarte importantă. Atunci când solariile nu se aerisesc corect, acolo umiditatea aerului crește și plantele de asemenea pot avea astfel de probleme. Din nou, carență de calciu sau această carență de potasiu, care, iată, am văzut ce înseamnă această coacere neuniformă a roșiilor. Așadar, dragi prieteni, eu v-am prezentat acest subiect la cererea dumneavoastră. Sper că am răspuns la întrebările dumneavoastră legate de acest subiect. Sper că v-a plăcut acest material. Lăsați un like la acest video dacă v-a plăcut și acest video vă este într-adevăr util. Și de asemenea nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!